nisip, cum s-au așezat pe dune. În funcție de culori. Autostradă prin deșert, extraordinar de frumoasă. Poate vrea să treacă din culo, știi? Casă pe unde să treacă. Da. Și nu știe. Ia să duce ăla, cred că se duce până acolo, să încerci să dai drumul. Căminul de-a beduinilor. De la toaletă? Și mașina a oprit ca să treacă. Haideți. Super. Spre că nu-ți trebuie... Beduinii nu vor să renunțe la viața lor și chiar cu toate că deșertul e așa cum e frumos. Aceste garduri, aceste construcții opresc vântul. Aici avem un pecul. Practic opresc nisipul care l-ar aduce vântul pe autostradă. Au adevărate baricade. Toți femei. Tot mama. Mama de Camila. În cușa. Bye Camila, bye. صلاح عامل نفسي مش عارفين مين وقطع الجيتار عرفت كان ليه عند ابوك 5000
والله كنا وقفنا من الدنيا الزباين شاوروا لك كده وانت معدي عم سعيد. عرب زي الفل يا مستر. وقفت لسه راجل بيسالني عليك لسه طالع دلوقتي. والله ما خدت بالي بقى انا ما اعرفش ربنا. سيبهم عنده سيبهم عنده. O oază în mijlocul deșertului. O frumusețe deosebită. Aici undeva în această zonă se consideră că e locul în care evreii și-au făcut vițelul de aur când a coborât Moise de pe munte. Faceți poză? Doamne, Faceți poză. nu fi deja filmat. Ia aici, faceți poză, că după aia să vedeți. Am ajuns la mănăstirea Sfânta Ecaterina, cea care a fost martirizată la 18 ani. Este cea mai veche mănăstire ortodoxă din lume. Aici se consideră că a fost fântâna lui Moise. Aici, din piatra aceasta, a ieșit apă. Coborâm de la mănăstirea Sfânta Teodora. Este o splendoare să vezi deșertul atât de frumos și nu credeam. Am trecut de poarta mănăstirii. Oamenii, sărmanii, cer să le cumperi. Am cumpărat și eu un ou din ăsta albastru. Am cumpărat 2 panciuri din alea frumoase. Una a fost 10 euro, una a fost 5 euro. Am mai luat, dar nu mai pot, puiule, nu mai pot. Chiar rog, nu mai pot. Am luat 2, eu am luat. Deci se roagă de tine să le cumperi marfa. Pur și simplu. Ce-ar fi dacă am luminat și noi munții?
Aici suntem cazați la un resort, în partea aia recepția. Aici în restaurantul, un bufet suedez, tot ce-ți poftește inima. Mâncare extraordinar de bună. Au și o piscină. Suntem în mijlocul deșertului. Nu știu cum aș numi eu văile astea. Probabil că sunt niște secături, că nu știu când o fi fost apă în ele. Dar apar ca niște văi care practic n-au apă. Și în aceste locuri oamenii și-au găsit un firicel de apă, forează până la peste 150 de metri, chiar și 200, și pe acel firicel de apă se clădește tot ce se vede. Absolut tot ce se vede. Femeile beduinilor din zonă sunt și oameni care sunt foarte săraci. Din apa care le rămâne, apa de la spălat, pur și simplu frământă lutul și fac un fel de vaiog, un fel de cărămiz din lut. Îl usucă și acest lut este material de construcție pentru ei. În peșterile din aceste zone montane se poate săpa mult mai adânc, pentru că este rocă moale. Deci conceptul de casă sub pământ nu este chiar atât de ciudat cum ni se pare nouă, sau casă în piatră, întrucât chiar acolo le oferă vara și iarna, că ei sunt două anotimpuri, vara lor este de 50 de grade. Și faptul că au casele în pământ se protejează de temperaturile extreme. Și este seară aici. Am auzit că o să fie frig, nu e adevărat, este plăcut ca și la noi vara. Practic suntem în noiembrie și aici este ca și o seară frumoasă de vară. O vară nu fierbinte, o vară de luna iunie. Ce să vă mai zic, că am prins și o lună plină. Ne va ajuta când vom urca pe muntele Sinai. Este ora 12:30. Bună dimineața, foarte dimineața, aș zice, pentru că astăzi vom ajunge pe muntele Sinai și vom prinde răsăritul. În fața noastră sunt beduinii cu cămile. 70 de euro sau 60 de euro. Aici ne este grupul. Cine dorește să meargă cu cămina, 25 de euro până la scări. Sărăcuțele ce blânde. Grupulețe vin. Pe tot muntele nu se poate vedea clar.
Este ora 12:30. Bună dimineața, foarte dimineața aș zice, pentru că astăzi vom ajunge pe muntele Sinai și vom prinde răsăritul. În fața noastră sunt beduinii cu cămile. 70 de euro sau 60 de euro. Aici cine este grupul? Cine dorește să meargă cu cămina, 25 de euro până la scări. Sărăcuțele ce blânde. Grupulețe vin. Pe tot muntele nu se poate vedea clar.